Și salutare toată lumea și bine v-am găsit. Eu sunt alături de The Snake, copilul care va fi și mâine pe breaslă. Alături de încă cineva. Cum te simți fiind mâine pe breaslă? Foarte fericit. Mulțumesc. Da, auziți și voi. Foarte fericit. Păi trecem la luptă. Vă promit încă, sper că nu o să mai fie drop frame-uri, fiindcă și în episodul meu de Block Party a fost drop frame-uri de asta, fiindcă se pare că se face un mic update la server, nu un update de ăla să se bage chestii noi, se fac update de astea, bug-uri, chestii și da, drop frame-uri. Andrei, unde ești? Aici, în spatele tău. Vreau să vă spun abonaților că îmi pare rău dacă vedeți în continuu că mor, doar că nu prea am FPS-uri. Eu am. Și am și 18. Și vedem aici cineva care cred că e suspect de hack. Eu nu sunt bun la PvP, dacă vă întrebați. Eu eram foarte bun la parcurs mai de mult. Eu eram cu PvP-ul. Da, el era. Doar că i s-a întâmplat ceva la laptop, nu i-a mai mers Minecraft-ul și da. Excelent. Păi, dacă prietenii mei azi, Paul, care a fost cu mine și la episodul de Block Party și încă și celălalt copil care să fie pe breasla haiducilor, era mai fain. Dar scuzați-mă dacă am spus în continuu sau de acum breasla minerilor, doar că s-a obișnuit. Ce da? Hacker! Fly, uite-le cum zboară. Uite, băle. David. Da, știu. Și unul cu toporul. Report. Lasă-mă, omor, după îi dau report. Păi acum dai report? What the fuck? Nici eu nu știu. David. Vai, ce lag am. Nu mai merge. Dacă vă întrebați de ce nu mi-apare chat-ul for FPS, faci mai multe FPS-uri dacă îți bagi opțiunea astea. Că oricum mie nu prea trebuie chat-ul, că da, vorbesc cu Andrei pe Skype. Și care? What the fuck, e unul care de-abia m-a atins de el. Am văzut un, uite pe flyer, e David ăla. Derek. Și era unul care, știi pe ăla cu toporul cu skin mai ciudat. da. What the fuck, de la nici nu mă pot atinge în așa haldă. Man, a fost un om, uite Fly, iarăși, care dădea în mine de la 5 sau 6 blocuri. Uite asta, Chimisle 52. Ăsta, dă în tine de la 5 sau 6 blocuri. Dacă vă întrebați de ce sunt așa de mulți hackeri, da, se pare că putem da report. Da, nu, de-abia te poți atinge de el. Dar nu, n-are hack. Da. De fapt, ba, da, are kill aura, cred doar. Are click aura, de fapt, da. Ai văzut cum de nici nu mă pot atinge de el. Și vezi câți hackeri sunt pe strada. Bă, eu mă bag mai aici. Mă urc în copac, hai și tu. Da, să înțelegeți că mai de mult am jucat eu cu Andrei, ca așa îl cheamă. Pe acest server de-abia erau hackeri și era mult mai, mult mai puțin lag. Știi? Da, și noi eram boșii serverului, băteam pe toți, aproape. Facturi în afară băteai. de Tanaka și de alții. Da, erau alți oameni. Pe atunci nu era lag și erau foarte multe, nu, erau foarte puțini hackeri. Și de ce acum sunt o grămadă de hackeri, au scos, se pare, comanda de report. Și eu n-am săgeți. Da, săgeți. Nu am. De ce n-ai? Dar tu cu ce tragi, mă, dacă nu ai? Eu am Infinity. Da, dar tu ai 2 săgeți în inventar. Nu pot să le dau. Ce zgârcit. Nu, bă, pot să le... Aș vrea să dau, doar că... Da, știu, server. Spamez, când vine unul la mine, nu spamez așa. Mi-ai aflat secretul. Am avut și mouse-ul în videoclip. Mie nu mi se iau de mouse mai silențios. Tu.
Eu cred că de... 40. L-am cumpărat cu vreo 40 sau 50 de lei. L-am cumpărat cu 50, cu 30 și ceva de lei. Dar oricum, de ziua mea, adică septembrie, cumpăr un mouse de gaming. Sper că 100 și ceva de lei sau 200. Îl văd pe flyer, dau cu arcul. Da. Eu fugăresc flyerul. E David ăsta. Eu îl fugăresc pe flyer. Nu spune nici armură. Ui! Bine, acum nu-și folosește fly-ul, dar avea fly. Vine la mine. Nu știu, man. Aș vrea să-i fac o poză, doar că nu știu unde se salvează. 12 și știu eu. F2 și știu eu. Eu de pe F12 fac poze la Bandicam. Cu programul ăsta filmez. Vreau mai de mult să filmez și cu OBS, doar că am multe setări și o să filmez cu el cândva, doar că să fac setările. Să știu. Da, dacă mai vreți episoade, dați un like, vă rog. Lasă, o să dea ei like. Abonați adevărați. Abonați adevărați niciodată nu se lasă. Uite, îl văd pe flyer. Merg după el, frate, dar nici nu-și pune armură. What the fuck? Știu, e David. E David 0007. Mi se pare mie sau David e un nume așa mai mult de copil? Nu, mie mi se pare David. După mie David îmi pare un nume de... Cum se spune? Nu ciobănesc, de ciobănesc. Îmi pare mai mult un nume de ăla de... Cum se numea orașul ăla? Care oraș? București? Nu oraș. Ba da, București. I-a făcut poză înainte, când s-a pus deja pe pământ. Cum l-am omorât pe unul, de-abia mă ating. Derek, îți dau sfaturi la PvP. Când vine cineva, tu te rotești pe lângă el și îi dai criticală. Să fac asta. Da, și spamezi mult, da. What? Bă, l-am omorât cu pumnul. Cu pumnul gol. Din 3 lovituri. Nu m-a omorât dintr-o singură lovitură. Da. Mr. Kissel, nu știu cum, ăla, Kissel, nu știu cum, are. Da, deci în episodul următor nu mai vreau să filmez pe serverul ăsta, vom filma pe altul. Fiindcă tu, hacker. Dar și nici pe Block Party. Pe Block Party o să filmăm pe alt server, pentru că, da, 1. Hacker nu este acolo, dar 2 acolo e mult lag. Uite pe Andrei. Îți place la... e David. Mori! Un kill. Ce wow, după 30 de milioane de ani am atins. Andrei, bate de tu cu el. Hai, vii? E trec. Hack. Ba nu, are doar hack de speed, n-are kill-aura sau ceva din fericire. Da, și chiar când am dat o săgeată, s-a băgat unul și mi-a furat kill-ul. Deci nu ți l-ai omorât. Da. Și înainte eram foarte bun la Minecraft. Nu puteți vedea, doar eu am aproape 900 de kill-uri. Dă slash kills, cred. Nu, eu nu pot vedea că am cetul jos. Dă slash kills, zi dacă ți arătă. Eu am... Bă, vezi că acum ați eu am 72 de kill-uri. Vreau să schimb și eu ăsta, kit-ul. Război nu, că e la fel, soldat, cum îl. 5. Eu nu o să-mi schimb cam niciodată kit-ul, tot ninja și între cavaler și prințesă, fiindcă prințesa dă mult knobe. Da, la topor. Eu îmi iau înger, fiindcă îngerul păzitor nu-i fain. Vrăjitor? Bă, ăsta-i... Slowness. Pădurar știu că are un top... Bă, pădurar avea un topor de diamond. Mereu, uite, am dat pe mine din greșeală. Eu vreau să fiu vrăjitor, uai ce urât. N-am jucat în viața mea cu pădurar. Uite. Deci pădurar are foarfece. Nu știu de tot la ninja. Ating. Ăștia au hack-uri.
Mai Știu. Eu în sfârșit am făcut level 27, fiindcă ieri am avut 36 și știi că pe server uneori te omoară așa și ți ia level. Da. Și asta mi s-a întâmplat mie. Am să zic 32. Bine. Eu aș vrea ca în fiecare zi să fac 100 de kill-uri. Andrei vrea ca multe. Da. Andrei vrea multe, dar primește puține. Comandar, știu că ea. What the fuck? I-am dat la unul de ghost ăla 2 săgeți și tot full HP. Are regen, cred. Aleluia. Nu, Derek. Bă, vezi tot 100% HP avea. Îți dă Golden Apple. Nu, că știu că n-am mâncat, eu m-am uitat atent Ba, la l-am mâncat eu. După ce te omor pe tine l-am mâncat. Dar că n-a reușit să-l mănânce de mine. Spa! Oh my god, bate-l tu, i-am scăzut vreo 7. I-a scăzut 20 la 100 viață și după aia am mai dat eu. Bă, știu că pe ăla îl băteam ușor, what the fuck? Ce s-a întâmplat? A devenit așa pro player în câteva secunde? Că mă uit. Atenție, itemele cumpărate în shop dispar dacă mor ai de viață. Bă, pe mine mă enervează, alea eu mă duc să-mi cumpăr Super Golden Apple. Notch Apple. Da, oai, mi-amintesc când făcea una către porumb, un helper, că îl tot bătea, știi? Sau mă, pe ceapă, mai știi pe ceapă. Pe helperul ăla. Nu, îl bătea pe porumb, știți? Și eu am zis, bă, hai că eu sunt mai bun ca porumb, hai să vedem. M-a omorât fata aia până când a luat Golden Apple, Notch Apple, știți, ăla mai OP, și am omorât-o de vreo 10 ori cu el. Deci, ăla te face 100% cel mai bun. Până când vin hackerii, să nu uităm de ei. Tu te urci în copac, tu te urci. Nu, vreau acțiune, chiar dacă mor din vina hackerilor. Voi mai pune un episod de clip la 3 like-uri. Și un episod de Block Party va deveni neapărat, nu contează câte like-uri ies. Dar știu ce vorbim de episoadele de Block Party la FPP și asta are hack de speed. N-ai cum, n-ai ce fe. Și The Snake era să facă 2 kill-uri una după alta, doar că din greșeală am dat pe lângă și ăla. Nu mai vorbi, please, nu mai vorbi. Vorbește doar după ce îți repari microfonul. Pe bune, nu. Microfonul nu ți-e așa bun acum. Ți-a dat microfonul în blană. Îți zic eu când să vorbești. Și când trebuie. Și când... Bine că fur tu hack-urile. Veni un hacker și îmi fură kill-ul. Era ăla, Missile, ăla cu speed. Missile ăla. Speed. Are speed încă. Măcar mai și oameni normali fără hack-uri. Da, nu mai filmăm pe serverul ăsta data viitoare pentru că 1. Dă drive frame-uri și nu-s de la mine, îs de la server și pe Block Party la fel era. Și 2. Problema cu Ei, 2 kill-uri. Am făcut, era una după alta doar. Era una. Facem parcură. Nu. Tu ești ăsta. Nu. Știi, ba da. Și mie îmi place să fac așa cu Paul. Cu Paul. Glumesc. Nu-l cheam așa. Paul. Nu cu cel cu care am filmat Block Party. Nu cu Super Ares. Că Paul îl cheamă și pe cel nou din Breaslă. Paul Neag. E un abonat bun la mine. Tu ai zis
câte abonați ai acum? 10. Bă, dar e destul de... Nu pe bune, e chiar destul de bun. Hai să nu ne mai prostim. E chiar destul de bun. Nu pe bune, 10 abonați e bun, că doar de o săptămână. Bine, aveam mai mulți, dacă filmam mai mult. Doar că... Un prieten de-a meu a făcut 200 sau 300 de abonați într-o săptămână. No, bine, sigur a primit promovări de la alții. Nu, n-ar primi. Scrie și tu pe Facebook acolo link-ul tău și ziceți și zi, te rog, vă rog, abonați-vă la canalul meu. Tu chiar crezi că cerșesc abonați? Cine vrea să abonează, cine nu. Depinde. Eu contez pe abonații mei adevărați care nu sunt hateri, ca în descrierea care mi-a pus la canal. Contez pe ei la bine și la greu, că mă vor ajuta. Tu crezi că... Nu văd că a dat în mine cu spatele. Andrei, tu crezi că o să mă ajute abonații mei la bine și la greu? Cred. Întreabă-i. Lol. Și dacă îi întreb și spun nu. Glumesc, cred că spun da. Sper. O, l-am omorât. Bă, hai în tunel secret, că aici dacă vine cineva îi dai cu arcul. Era un tunel secret. Ce, te bați tu cu un tunel secret? Da. Știi cum e fain în tunelul secret? Dai vreo 5 săgeți Am bătut hackerul. Și mai vine... Ăsta nu e hacker. Mi-a dat treci, dar nu e. Faci, dai vreo 5 săgeți, bă, stai să zic, Derek, dai vreo 5 săgeți în el și după așa are viață mai puțină, îi dai acolo cu sabia, așa am făcut și eu. Cu Bă, zic ceva. Mai știi Bă, Andrei, mai știi Chitul Suprem? Vezi că vin, l-am omorât pe unul în timp ce urca prin tunel. Da, Andrei, mai știi Chitul Suprem? La Cavaler. Golden Apple, poțiune de speed și poțiune de power. Dacă îmi amintesc când ai zis tu, suntem pierduți dacă e Tanaka ăsta și am zis, nu suntem. Și atunci am făcut combinația și direct am omorât. Dar aveam vreo 10 ani pe atunci. Și acum 2 ani a fost aia. Am făcut combinația. Get track la toți le dau. Mai puțin la hacker, să nu uităm de hackeri. Că hackerii doar au speed, fără poțiuni. Derek, vezi că vin să te ajut dacă... Uite, bă, nu mă pot atinge. Nu mă pot atinge hackerii. I-am curățat pe toți. Dar sunt sigur că acum vine unul în chat. Derek Fox Hacker. Derek și The Snake Hacker. Sunt sigur că vine acum unul în chat. Bă, ăsta mi-a dat cu spatele și m-a omorât. Man. Bă, eu am dat în el, what the fuck, cum a zis că tu le-ai omorât? Am omorât. I-am dat spinala. Uitați. Bă, ăsta e furt de kill. Da. De tot. Mai filmez cât... Nu, cred că am filmat foarte puțin timp. Mai filmez. Dar nu mi-am pus poțiune. Considere că mă ajut. Bă, mi s-a părut că a zburat unul, dar... Ba, chiar a zburat. Te-am omorât din greșeală. Scuze, Andrei. Nu-i nimica. Oricum, eu aveam lag și de N-am văzut că erai tu. Bă, ce... N-am văzut că erai tu. Dar... Nu contează. Oricum, pe mine, eu așteptam să mă omoare cineva. Mai aveam o inimă și dădeam random. Și îl văd pe... Combinația supremă a combinațiilor supreme. Dacă jucați pe Ducadu, faceți combinația asta, dar aveți grijă la hackeri. Băi, dar ce am observat? Niciodată dimineața nu sunt hackeri. Bă, Derek, nu uita să lași link-ul în descriere de la... Doamne, IP-ul în descriere. La ce? La mcducadu.ro, la server. Da, știu ei serverul. Dacă nu zicem. Hai în tunel, Derek. Dacă nu zicem serverul mc.ducadu.ro, scrieți așa la IP. Că mulți este. Și puteți juca cu noi. Dar să vedem dacă ne găsesc. Vezi că vine cineva. Acum îi urc eu. Vezi că vine hackerul. Care, mă? Hacker, mi ăla. Uite ăla care... Du-te, mă, că i-am luat pe amândoi. A, serios? Biaspe. Când aveam și eu puțină viață și am luat pe amândoi hackerii aia,
Nu, de fapt doar unul era hacker, cealaltă era normal. Vreau... Mi s-a părut că amândoi erau hacker, fiindcă unul știu că dădea așa mai mult și celălalt avea skin de hacker. avea putere. Avea porțiune de putere, eu încă am. Vezi că eu urc acum, nu da. Ieși. Vezi că eu campez aici cu... Eu vreau să campez. Eu campez cu sabia. Ești în riscu. Vine cineva, dai vreo 5 săgeți și după dai cu sabia. Da, te fac asta. Oh, nu, nu-i fac, fiindcă nu o să sune bine pe video. Uite aici. Bă, mie de bine mi se aude tastatura, Okay. la mine e bine. Numai dacă fac așa. Te aude tare, acum taci, fiindcă vreau... Uite, asta e serverul. mc.ducadu.ro. Bine, acum nu mai da cu sabia în mine. Oh, ai microfonul tare. 2, taci. Ce bine e. Voi uitați și eu. Să bucurați de kill-urile noastre sau de dead-urile noastre. Și începem. Eu stau... Da, ce-am zis! Că vreau să nu vorbim niciunul. Începem după. Deci, Andrei, ține minte, nu vorbim nici unul dintre noi și lăsăm așa să observe. Și începem de acum. Ajutor. Andrei! Tu înțelegi ce înseamnă nu mai vorbi? Mai vorbești? Zi, mai vorbești? Ok, începem de acum. Deci, Andrei, nu mai vorbești, ok? Că vreau să las oamenii să se bucure de liniște, iar tu vorbești. Că nu vreau să mă cer cu tine, chiar deloc, că ești un prieten bun. Începem? Ok. A început. Pot vorbi. No. Vezi că ne sună din breaslă. Ok. Păi, mai facem câteva kill-uri. Da. Ok. Haide în tunel.
Bine, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut și dacă mai vreți episoade, sperăm să strângem 4 like-uri. Salut!